Salut! Ne dați ori nu ne dați? În noaptea de Halloween ne dați ori nu ne dați? Sub lumina lunii la colindat suntem plecați. O spaimă așa de mare am avut când am văzut o făptură înfricoșătoare apărut. Oh, nu! Ce-i asta? Un vampir? Bu? Poți să-mi vezi colții și pelerina? Sunt un vampir! Bu? În noaptea de Halloween ne dați ori nu ne dați? Sub lumina lunii la colindat suntem plecați. O spaimă așa de mare